Cântecul Sconksului. Îți place ciocolata? Sigur că da. Caviarul? Nu mai întreba. O floare ți-am adus, dar ții nasul în sus. Știu că miros cam greu, dar ăsta-i șarmul meu. Sunt un Sconks. Te vei obișnui, îți cad cu tronc. Ca mine altul nu-i. Încă ceva și mă duc, nimic nu îți mai zic. Țucu-țucu, ma-ma-țuc, haide de un pupic. Știi că am doar un gând, Sconks. În brațe să te strâng, Punk. Cioc-cioc, cine e? Pe pelecă? Îți cânt de pe balcon. De atâta pasiune mi se pun un nod în gât. Însă tu nu spui decât că miros urât. După tine s-ar crede că sunt o năpastă, când de fapt am aromă de brânză albască. Scumpa mea, iubita mea, draga mea, acordă-mi o șansă. Jur că nu vei regreta, dă-mi o șansă. Skunk, funk, Simți mirosul? funk, skunk, Cred că se încinge atmosfera. funky, skunk, Cred că începe să miroase a sconks. funky, funky, skunky, skunky, funky, skunky, skunky, funky, funk, skunk.